Salutare băieți, bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi Mario singur, suntem pe Brawl Stars cu update-ul de, cred că Paște, așa țin eu minte. Și o să vă arăt imediat ce brawler am, că am mai mulți brawler decât 17. It's go time. Vedeți, de data asta am 7005 și înainte v-am arătat, eu cred că la vreo 3000 și ceva, nu știu. Și voi arăta brawler. Roza, Gol, Shelly, Paul, Rico, Pam, Max, vedeți? Uite, vedeți, am gadget-ul ei. Selected, vedeți? Am un gadget pe ea. Daryl, Frank, Poco, Barley, Brock. Oh, haideți, guys, să o upgradăm. Scuzați. Așa, 8-bit, Bo, Bear. Dacă vreți, punem și pe ea. Hai să punem și pe ea. Așa, Bibi, Jessie, Tick, Penny, Piper, Dynamite, Jean, Carl și, ca să știți, o avem pe noul brawler, Jackie. Vedeți acolo select. O avem așa pe selectat. Și joacă mult la Brawl Ball, să știți. Dar până atunci o să jucăm cu Jessie. Bun, îi dăm play. De ce mi-arată că sunt pe televizor? Habar n-am. Ce n-am putut pune pe televizor? Mămicuțu! Ai făcut? E pe minute. Deja sunt pornite minute. Îți face mult să te ține de internet, de postări, de... Nu, postările... Mami, dacă știi ce poți să faci vlogger. Păi vlogger vreau. Influencer. Oh, nu mai vorbiți așa, că-i speriați pe fani. Bun, acum încerc să mă lupt cu... Nu Poco. Nu-l suport de Pocolaină. Pocolaine, te-ai luat cu muțica înțicat. Da, poți să tragi de câte ori vrei. Dar Mr. P, nu! Bye. O să mă spawnez eu imediat. Spike Line. Putem. Oh, bun. Așa nu bun. Mamă, e un crau aici. E un crau aița. Dă și tureta! Enervantule! Poftiți că l-am făcut. Deci cu Jessie să jucați cu ea când e pe mapa asta. Uite, fac eu și echipă, că o să nu așa. Și să nu ne toxicăm, că nu-i bine de tot. Nu-i bine deloc. Au, curuna! Nu-i bine ce îmi faci. Și la prietenii mei, nu-i corect. Hei. Mă, dar nu-i corect. Legendar cu legendar egal. Cred că super legendar. Cred că așa. Să le dăm și o turetă de vizită. Hai că a dat Carl. Bravo lui Carl. Dar totuși ar fi mai bine la mine. Așa. Deja 200 de astea nu mai țin minte să le iau. Dar în fine. După aia mai facem și un de asta. Ia uitați aici frumos. Aici frumos.
o să mai fac caz un video. Uitați, acesta este Nati. Aici e contul meu de pe telefon. iPhone 5S, n-am jucat pe la astea. Da, eu nu prea am jucat, dar vedeți cum avem aici contul pe ăsta și să vă arăt și pe celălalt cont. Vă arăt și pe ăsta al meu, vedeți, aici doar 7 victorii. Aici merg ce culoare v-aș vrea. Dar mie îmi place. Haideți de data asta, guys, deci pe alb în niciun caz. Haideți, guys, să o mutăm așa. După toate astea, după aia o să facem bănuți. De-astea de upgradat, un big box, iar bănuți. Da, bănuți și săcini. Zoica. După aia la 9000 așa. La 10.000 megabox, megabox, megabox. Nu mai megabox-uri, băi, nei. Megabox-uri după megabox. Uite aici până 11.500. 600, 700, 800, 900, mamă! 500, încă 500 de trofee, mămică! La 10 minute o să închid video. Sper să dea o dată ready. Haide o dată, mamă, cât îmi ceri urâtul ăsta. Nu e bun. E și el bun, nu e așa de bun ca mine. Adică nu e așa de bun ca ăștia. Nu știu ce au. Așa, și... Știți că... vă abonați și la un canal, dacă nu știți, să vă abonați la un canal pe nume Tania Chetursei, așa, bun. Dai. Și poate la Nati nu știu cum. Oh, e tractureta mea. Poate dă damage, dai. Mamă, dacă pe o dă din greu. Așa, ne-am dat heal-ul cu alea. Mamă, mă omoară tureta ăștia. Mă omoară ca multe oameni ăștia. Tureta, nu te apăr mereu. Așa! Mamă! Nu, dar tică, ăsta e enervantă tot. Știu, la fix m-am spawnat bine de tot. Am dat-o bine la greu. Mamă, deja mai am așa viață. Nu! După mine. Uite, mai bine luați o turetă de gustare. Mamă, deci ce luptă strânsă. N-are nicio șansă. Vai de steaua noastră. Asta e. Dacă vreți, jucăm și cu PEM, că noi n-am jucat în niciun video cu PEM. Dacă am jucat, să-mi amintiți în secțiunea de comentarii, adică în comentarii, sunt jos acolo unde mai vedeți niște videouri. Să mai jos și zice, în comentarii sau dacă vreți, jucăm cu ea, dar nu prea sunt sigur că o să ne descurcăm. Uite, dacă vreți, o luăm pe, cum o cheamă, Piperica. Nu o iau așa, o iau Pink Piper. Și o băgăm la un bounty cu noi. Cu noi aici, cu fanii așa. O băgăm la un bounty. Dacă o să mai, Doamne ajută să se întâmple, poate mai facem un episod. Nu! Nu din prima, nu-i corect din prima. Doi! Bine că i-am atins așa. Ne-a luat. Cred că și eu să dea golul ăsta. Cred. Nu, uite că... Băi, nene, dar nu se putea și el să aibă mai puțină viață.
Nu cred că o să câștigăm meciul ăsta. Pare. Nu avem bun meciurile astea. Dar nu prea mă descurc cu el la bun tiraj aici. Mamă, mamă, bun! Așa bun! Mamă, dar cu mine nu prea vă descurcați. Care a tras? Știți oare care a tras? Că a tras unul de aici. Te luăm pe tine, Nita. Te-am prins pe tine, Nita. Nituxa. Nitusuca. Nitusuca, Nitusuca, Nitusuca. Nu tu azi. Nu te primim. Nu te primim la noi în casă. Nu te primim niciodată la noi. Nu te primim niciodată. Mamă, da, dă-te la o parte că mi-e frică aici. A murit, bă. Dați una. Este sigură speranță prost. Yes, am câștigat. Văd că am câștigat, e bine. Bine. O să jucăm și cu unul primul. Și cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați un like, subscribe și să vă abonați la canalul meu Nicolae Mercescu. Pa, pa, băieți!